dietate și el că s-a cântat pentru Florica. Acum o strofă stă aici. Să nu plângi, bă, băiatul meu, că tatăl tău ne-a dat de greu. Să bolnăvesc toți străinii, în aprilie ți-au Lamborghini. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Și că 5 milioane separat, 17 milioane pentru Gordon. Am să-ți iau tot Lamborghini, ca să sperie vecinii, să vadă toată lumea. Gordon e puterea mea, e Gordon al lui Bulaie, băiat ca-l meu nimeni n-are. Încă 10 milioane la Bulaie, pentru toată lumea prezentă și pentru Florica Țeparu, pentru băiatul lui, viața lui, șefului. De la Florin, pentru tăicuților 2 milioane 200 de euro, 200 de dolari. Vreau să sperii toți vecinii, să iau lui Fibiu Lamborghini, să iau Lamborghini la băiat, ca să sperie un sat. Vreau să sperie orașul, iau Lamborghini la băiatul, e băiatul lui Bulaie, care e cea mai mare valoare. Solo, solo. Pe unde i-am noi lemne, alții adună surcele, noi la toți le-am dat valoare. E Florica și Bulaie. Pe unde am ia noi lemne, alții adună surcele, e Florica și Bulaie, sunt cea mai mare valoare. Că s-au speriat vecinii, iau lui Fibiu Lamborghini, pe 16 aprilie, pe data aia